și bine vă regăsit la un nou episod. Eu sunt Edi și astăzi o să vă povestesc așa ce am făcut eu cu Sibișcoarii. Mergeam și noi alaltieri s-a întâmplat. Eram pe seară, duminică, parcă, și cum de n-aveam niciunul ce face, am zis să ne întâlnim să mergem în parc cu Matei Milo. Pe drum am găsit un excavator că se repara, nu știu, străzile pe acolo de Matei Milo și prin zona celelalte străzi. Ia, stați puțin. Mi-e reculă, mă rog, e bună, dar mi-a venit direct pe gât. Și după aia ne-am urcat în excavatorul, am coborât repede că venea cineva și după aia, pe drum, mai aveam 100 de metri, cam așa, 50 de metri până la parc. Și Sibi se întreabă, știți, oglinda aia, un fel de sferă, care șoferul atunci când se uită în ea să vadă dacă vine cineva ca să poată să vireze, să intre pe strada principală. Ei bine, s-a întrebat Sebi, dar din ce-o fi oglinda aia? Și eu m-am dus la semnul ăla, am sărit, l-am atins așa puțin cu mâna și am zis că e din plastic. Dar băiatul meu n-a înțeles, n-a auzit, cred. Dar nu s-a mulțumit numai că i-am zis eu că e din plastic și chiar era din plastic. A luat o pietricică, cam atât de mare, și a aruncat, frate, cu ea în oglinda aia, din spate, mamă, s-aude dintr-o dată. Băi, ce faceți, mă, acolo? Mamă, după aia, eu cu Ari s-a dus înainte că avea și trotineta, eu pe lângă el, nu pe trotinetă, alergam acolo ca nebunul. Și el, Sebi, era puțin mai în spate, după aia era primul că fugea și ne-am oprit în parc. Și am stat puțin, ne-a făcut un plan și când fugeam a zis ăla că cheamă poliția. Și după aia eu cu Sebi și cu Ari mergem în parc, stăm acolo puțin, ne plănuim cum să facem și Ari a zis că nu știe, deci le-am zis eu la băieți că știu o crăpătură în gard în spatele parcului, într-un colț, prin care poți să ieșim și să mergem înainte. Și Ari a zis că rămâne, că nu știe cum să vină cu trotineta. După aia cu Sebi am luat-o pe acolo prin crăpătura aia a gardului și am fugit mâncând pământul. Deci la prima stradă pe stânga am luat-o și am fugit acolo până când am ajuns pe Becheanului. După aia am luat-o la stânga, deci pe Becheanului, și am mers spre casă. Și din spate mergem noi 5-6 minute, mamă, și din spate mașină de poliție vine. Bună seara, auzi, da, cine, dar de ce ați de ce ați încercat să spargeți oglinda? La care eu, bună ziua, domnul, nu știu, eu nu sunt vinovat, domnul. La care Sebi, normal, îți dai seama, s-a panicat, eu am încercat să mă țin calm, să nu fac ca el. Bine, având în vedere că eu sunt mai mare, adică, mă rog, nu contează. După aia a întrebat, deci m-a luat pe mine mai întâi, și mi-a zis, deci l-a luat pe Sebi mai întâi și a zis, tu stai pe alea castanilor. Mamă, când am auzit, era la minte tengurarii. Deci efectiv eu eram în minte, deci eram la modul să vii și-ți dau bătaie Ari. El ne-a spus că a zis că i-a zis polițistul că dacă nu recunoaște cine a dat sau unde am plecat, îi dă amendă. Și dai seama că l-a luat pe el. După aia e Sebi. Nu că eu am vorbit decât că n-am făcut nimica, că eu decât am fost martor, chestii de-astea. Bă, și după aia l-a luat polițistul. Era unul stânga la volan, celălalt a vorbit. Deci, efectiv, l-a întrebat mai întâi pe el strada pe care stă, numele, și după aia m-a luat și pe mine. Bine, alea deja știau unde stau, decât numele.
Bă, și acum s-a mutat la poliție, efectiv, din cauza lui Sebi, normal. Bine, inițial, nici nu trebuia să fac asta, eu am zis că e din plastic, dar nu. Și acum m-am enervat eu puțin, că a sifonat, adică a părât. Bine, n-avea altă opțiune, dar oricum m-a enervat puțin. Da, și când am ajuns acolo, a început Sebi să-l înjure puțin pe Ari. După aia am mers la casa lui Sebi, el a plecat, după aia, oricum, nu știu acum ce să se întâmple, ce s-a întâmplat la poliție acolo, că probabil l-au băgat la calculator, m-a văzut și pe mine și pe Ari, și pe Sebi, și pe toți trei. Da, și a zis că la încă 2 abateri sau la încă 2... Ia stați puțin. Că dacă mai sună cineva despre noi și ne zice de noi, ci că o să ne sune părinții, chestii de-astea, nu știu, oricum. A zis că dacă mai se întâmplă ceva de genul sau dacă mai sună cineva și zice de noi, ci că dă amendă. Sau nu știu, nu cred că amendă sau ne sună părinții. Da, și oricum, eu din experiența asta, acum vreau să vă împărtășesc, vă împărtășesc la 11 noapte aproape. Stați puțin. Ok, bun, e bun și doctorul recomandă, în regulă măie. Pentru imunitate, pentru răceli, chiar e foarte bun. Da, și din experiența asta am observat că nu trebuie să distrugi lucrurile care aparțin, care sunt proprietatea primăriei. Și în afară de asta, după ce a zis de incidentul cu oglinda, polițistul din dreapta, din mașină, ne întoarcem la momentul ăla, a mai zis că a zis nu știu cine, nu vă supărați pe mine, că a zis cineva muie Dragnea. Ei bine, nu eram noi, erau alții din spate sau din față, nu știu care, dar erau alții, deci noi chiar nu eram. Erau alții, dar tot pe noi s-a aruncat chestia asta, tot pe noi ne-a acuzat că noi am spus, dar nu noi am spus. Da, și până la urmă am ieșit cu bine, după aia Sebi s-a dus acasă, eu am venit cu Ari aici, ne-am jucat puțin pe PS4 și după aia ce, foarte frumos, ne-am dus afară, am mai stat 20 de oră cam așa și cu trotineta lui am făcut un concurs, gen 3 probe, prima probă să vedem cine sare mai sus cu amândouă roți, a doua să vedem cine sare mai sus de pe bordură cu amândouă roți, de la trotinetă, și a treia să vedem cine dă 90 de grade mai bine. Și vă dați seama, a ieșit egal, adică eu am la prima probă, a doua, deci prima a fost egal. A treia probă a luat-o el. Da, și acum n-am avut timp să ies astăzi să mai continuăm, că am zis că continuăm azi dacă o fi, sau dacă se poate, dacă am timp. Da, sper că v-a plăcut episodul ăsta. Bine, poate o să postez și un videoclip cu un joc Papa's Burgeria. Cred că o să-l postez și pe ăla, adică mi se pare ok. Bine, o să mai observați că mai o să fiu deranjat în timpul filmărilor, adică nu o să le filmez liber, adică o să mai fie o pauză la un moment dat. Că mă suna Ari sau nu mai știu cine și s-a oprit automat filmarea. Da, acum, dacă vreți vă mai povestesc și data viitoare povești de-astea în care am dat de belea, de greu, de... Știți voi, înțelegeți. Da, eu am fost Edi, sper că v-a plăcut episodul, nu uitați să dați like și subscribe. Și eu v-am pupat, o seară frumoasă, pa, pa!